Bine ați venit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume mare. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 16-22 februarie. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Trebuie să vă aduc aminte că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați doar ceea ce va rezona cu voi. Și nu uitați, dragii mei, tarotul nu obligă, ci doar prezintă energiile care se află în jurul vostru, așa că luați deciziile care sunt potrivite pentru voi și păstrați doar ceea ce simțiți că vă ajută și rezonează cu sufletul vostru. Înainte de a începe lectura, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici și mă susțineți prin fiecare comentariu, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Dacă sunteți pentru prima oară aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul lecturii simțiți această lectură v-a adus claritate, ghidare sau liniște interioară, vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, puteți susține acest canal printr-un simplu like. O mică precizare pentru cei care își pun această întrebare, desigur, atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, fiind necesară decât dorința voastră. Și haideți să vedem în această nouă săptămână de februarie ce este important de știut pentru dragii și dragele mele din Leu. Să vedem. Gânduri. Reflexii, gânduri și eu aș spune o explorare a trecutului. Avem pe Iemaia, supranumită și bunica oceanului, da, folosesc astăzi un oracol cu sirene. Ce ne spun aceste două cărți? În primul și în primul rând, foarte interesant, avem numărul 16 și numărul 34, care prin reducere pitagorică ne dă un 7. 7, dragii mei, este o energie, are o energie feminină, yin, ne vorbește despre percepție, despre o intuiție super dezvoltată în această săptămână și de o mare abilitate de a percepe tot ceea ce poate până acum nu s-a văzut. Ne vorbește de o activitate introspectivă, de o legătură cu meditația, cu religia, chiar și cu metafizica, de ce nu, dar sunteți mai analitici și mult mai capabili să găsiți ceea ce alții poate nu pot. Cumva nu veți arăta în această săptămână ce simțiți cu adevărat, tocmai pentru că acest puternic simț de observație vă face să aveți o gândire mult mai profundă. Mesajele în sine ne vorbesc despre a te gândi mult mai bine la o anumită, poate una singură sau mai multe experiențe din trecut și a încerca cumva să învățați din aceste experiențe. Alții dintre voi încercați să vă conectați la anumiți ghizi spirituali sau o reîntoarcere la spiritualitate, o reîntoarcere poate la divinitate. Aș putea să spun că sunteți mult mai observatori la tot ce se întâmplă în jurul vostru. Încercați oarecum să nu mai acționați sau să nu mai decideți până nu luați în calcul ori experiențele trecutului, ori înțelepciunea dobândită în urma unor experiențe din trecut. Cert este că tindeți foarte mult în această săptămână să obțineți mai multă cunoaștere, mai multă informație și să nu acționați impulsiv. Ceea ce zic eu nu este rău deloc. Trebuie să vă spun că pe 17 avem și o eclipsă de soare care reprezintă această resetare karmică și care într-un anume fel încearcă să
pregătească terenul pentru ce va urma să vină. Posibil să descoperiți direcții noi, da, drumuri noi, sau cumva să conștientizați ceea ce este în realitate și în așa fel încât alături de conștientizare, alături de a vedea cum sunt lucrurile de fapt și coroborând și cu experiența trecutului, să vă dezvoltați din punct de vedere poate intelectual, din punct de vedere spiritual, să căpătați o înțelepciune și mai mare. Haideți să vedem ce ne spune tarotul și ce vine pentru dragii mei din Leu în această săptămână 16-22 februarie. Ce vine pentru dragii și dragile mele din Leu? Sau cu legături importante cu această zodie. Haideți să vedem. Să le pun un pic în părți ca să am spațiu. Dragilor, voi aveți o dezamăgire destul de profundă și exact cum, cel puțin până acum, da, în mare parte să știți că energia se repetă. Haideți să o luăm întâi cu începutul. Avem situația actuală. Situația actuală, poate pentru mulți dintre voi, nu este una tocmai roz. Ori sunteți la finalul unei etape din viața voastră în care ați avut experiențe destul de dramatice, în care ați trecut poate prin niște supărări sau ați trecut prin niște momente destul de dureroase, ați aflat poate de niște jocuri ascunse sau poate pur și simplu ați traversat un impas destul de mare. Sunteți la finalul acestei stări. Poate și din punct de vedere emoțional, din punct de vedere spiritual sau chiar vis-a-vis de o anumită situație pe care voi ați traversat-o. Ce nu este favorabil pentru voi? Aici aș spune în mare, favorabil pentru voi este exact ceea ce energia acestor două cărți de oracol al sirenelor, care spune nu te grăbi. Nu este favorabil pentru voi să vă grăbiți, să luați decizii negândite, să faceți lucrurile în grabă. Asta per general, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Dacă vorbim și de călătorii, pentru că această carte 8 de bâte îmi vorbește de călătorii, bine ar fi în situația în care se poate, se pare că nu e foarte bine aspectată călătoria cu avionul în această săptămână. Acum, poate să fie, poate să nu fie pentru toată lumea. Dar nu toată lumea călătorește cu avionul. Dar mie asta îmi spun cărțile, eu asta vă transmit. Optul de bâte ne poate vorbi într-adevăr de călătorii la distanță, datorită unor decizii foarte rapide, călătorii cu avionul. Nu este de asemenea foarte favorabil o anumită negociere. Ce nu mai poate fi favorabil? Poate să ai o afacere și să vrei să o lărgești așa, să-i deschizi orizontul. Nu este tocmai înțelept să te grăbești în momentul în care iei această decizie. Cum de asemenea și anumite mutări se pare că nu sunt tocmai bine inspirate în această săptămână. De asemenea, dialogul, comunicarea cu ceilalți este probabil mai bine aspectată dacă se face, cum să spun eu, nu în grabă și nu, cum să spun eu, răspunsurile astea foarte rapide nu sunt favorabile, se pare, pentru voi în această săptămână. În schimb, ce este favorabil pentru voi? Un răspuns. Probabil că și de aici, poate în urma acestui răspuns, ai tendința, gata, s-a întâmplat, mă duc, rezolv, te agiți. Nu este indicat, după cum bine am văzut. Dar un răspuns, într-adevăr, poate fi favorabil pentru voi cu acest 3 de bâte. Poate că o situație care deja era în plină desfășurare obține un răspuns.
care pe voi vă va ajuta să dețineți un pic controlul respectivei situații și chiar să o poți îmbunătăți. Acum, că poate apărea într-adevăr, sunt un pic în contradicție. Și dat fiind că sunt un pic în contradicție, de ce? Treiul de bâte poate anunța într-adevăr și o călătorie. Dar totuși nu vă grăbiți. Adică, cum să spun eu, luați în calcul, fiți atenți, graba strică treaba. De ce spun acest lucru? Pentru că treiul de bâte îmi poate vorbi de călătorii pe motive profesionale. Și vorbind de acest lucru, de asemenea vorbește și despre schimbări de locație. Totuși, nu vă grăbiți. Calculați bine, luați în calcul din experiențele trecutului, învățați din acele experiențe, folosiți-vă înțelepciunea din întâmplările și experiențele anterioare. Cred că în mare cam asta ar fi mesajul pe care mi-l transmit cărțile. De ce? Pentru că sunt un pic în antiteză. De asemenea, ce mai poate fi favorabil pentru voi? O apreciere. Faptul că vă veți simți valoroși, mai ales cei care se află într-o relație. Cumva alții poate reușesc, nu știu, să-și dea seama dacă există într-adevăr vreo relație sentimentală care nu funcționează, cumva poți să ai așa o epifanie și să spui, dom'le, dar dacă să spui întrebarea, dacă nu sunt în locul potrivit sau nu sunt cu persoana potrivită. Și asta va schimba datele problemei. De asemenea, nu știu ce singur dacă veți avea șanse să cunoașteți persoane noi. În mare parte aș spune că voi sunteți, dat fiind că sunt foarte multe bâte, există într-adevăr tentația să-ți placă cineva la cum arată din punct de vedere fizic, să ai așa atracții de-astea mai mult fizice, pasionale, dar deocamdată nimic sentimental. De ce? Pentru că vă preocupă foarte mult partea asta profesională, partea profesională sau bănuți. Ce dețineți voi? Unde dețineți voi controlul în această săptămână? Un paș de bâte care iar îmi vorbește de o schimbare, de un mesaj care îți poate schimba viața într-un mod foarte pozitiv. Controlul stă la voi în cum trebuie să acționați, în felul în care obțineți informațiile care vă sunt necesare. Unii dintre voi chiar puteți să aveți parte de o descoperire importantă sau de un mesaj important pentru voi, care, dacă știți cum să-l manevrați, chiar îl puteți transforma, vă poate schimba viața, așa cum am mai spus, într-un mod destul de pozitiv. Posibil să vă vină, nu știu, o confirmare, un rezultat favorabil, așa cum bine vedem, și în felul acesta să apară și schimbări favorabile și în viața voastră, mai ales, cum am mai spus, pe plan profesional. Dacă vorbim de bănuți, așa cum bine am văzut, e o perioadă destul de favorabilă în care ori apare vreun împrumut, ori că chiar dacă știu că toți ne confruntăm cu salarii destul de modeste sau chiar mici, apare poate, nu știu, o mică creștere la salariu sau pur și simplu un câștig neașteptat care cumva să-ți echilibreze finanțele. Ce mai puteți voi controla? Puteți controla când să faceți o călătorie în doi. Pentru cei care sunteți într-o relație. De ce? Posibil că chiar perechea voastră, nu știu dacă se află tot în zodii de foc, berbec, leu sau săgetător, să vină cu o veste bună. Dar cumva decizia vis-a-vis de această veste bună să rămână la voi, să cadă în responsabilitatea voastră. De asemenea, pajul de bâte vine cam cu același lucru pentru cei care vă știți că aveți ceva probleme în relație, așa cum bine am spus și cu treiul de bâte, este această întrebare.
această întrebare pe care la un moment dat o să vă puneți, dacă într-adevăr persoana cu care voi sunteți este ceea ce voi căutați sau este momentul să vă vedeți de drum. Cei singuri, așa cum am mai spus, aveți șanse să cunoașteți poate o persoană tânără, aventuroasă, energică și de care să vă simțiți atrași, mai mult poate și de atitudine. Deocamdată cărțile nu vorbesc de o implicare emoțional-sentimentală, dar că va exista șansa asta cu siguranță. Depinde de voi dacă vreți ceva mai mult sau vă mulțumiți decât cu o aventură și nimic în plus. Ce nu puteți controla, avem Marea Preoteasă. Acum eu trebuie să vă spun, Marea Preoteasă, cei care deja m-ați urmărit, este arcanul principal major al lunii februarie. Și ce ne spune Marea Preoteasă? Marea Preoteasă, în primul și în primul rând, ne vorbește de intuiție, ne vorbește de subconștient și de asemenea ne vorbește de această legătură cu spiritualitatea. De asemenea ne vorbește de înțelepciune. Probabil că involuntar, fără să vă dați seama, veți, cum să spun eu, veți fi oarecum ghidați să țineți anumite lucruri pentru voi, să vă folosiți înțelepciunea trecutului și experiențele din trecut, în așa fel încât, cum zice românul, să nu mai da tot din casă, să spuneți decât ceea ce trebuie spus și acele informații importante să le țineți pentru voi. Poate fără voia voastră, în această săptămână, e posibil să aveți un magnetism. Să emanați pur și simplu un magnetism, o atracție vis-a-vis de ceilalți. Și aș mai spune că este posibil, bine am văzut, pe partea profesională să aveți parte chiar de o surpriză destul de bună, destul de agreabilă, pe partea asta carierei. Cumva, în această săptămână veți fi un pic mai tăcuți, un pic mai liniștiți, dar în schimb veți fi atenți la ce se întâmplă în jurul vostru. Și asta vă poate ajuta. Luați-o ca pe o ghidare. Haideți să vedem acum și ce ne spun îngerii, ce mesaj au pentru voi, dragilor din Leu, în săptămâna 16-22 februarie. Care este mesajul îngerilor pentru voi? Și sunt vreo 3, ia să vedem. Și l-avem pe Habuhiah. Fertilitate și creștere. Asta înseamnă că este timpul tău să obții. Cum te poți dezvolta astăzi? Să spui întrebarea. Probabil că este ca să zic așa, este un mod de a sforța gândirea. Cum te poți dezvolta? Ce poți face mai mult azi sau în această săptămână? Pentru că se pare că sunteți ajutați din punct de vedere intelectual, din punct de vedere spiritual, sunteți ajutați. Știți că se întâmplă câteodată să avem momente de ceață mentală și mie mi s-a întâmplat când efectiv cumva creierul, partea asta a rațiunii și a logicii este obosită, pentru că se întâmplă și ori gândim mai greu, ori uităm anumite cuvinte, ori se întâmplă să uităm lucruri. Nu este nimic anormal. Se pare că voi în această săptămână sunteți beneficiați. Sunteți ajutați, ca să zic așa, energetic, în așa fel încât este o săptămână în care chiar puteți să vă gândiți la noi planuri sau cum să le dezvoltați pe cele deja existente. Mergem mai departe și îl avem pe Eiael, care ne vorbește de afaceri, de finanțe și de carieră. Și că ar trebui în această săptămână să fiți mult mai bine focusați pe aceste lucruri.
E posibil să-ți faci un plan, ia uitați-vă, e posibil să vă faceți un plan vis-a-vis de o călătorie fără frică, dar înțelept, așa nu vă grăbiți. Graba strică afacerea, strică treaba. Și îl mai avem, bineînțeles, pe Dama Biah, care vine cu o mișcare care, cum să spun eu, curge, este este foarte interesant. Deci, o mișcare continuă, e posibil chiar să-ți aducă anumite binecuvântări. Ar fi bine în această săptămână să te conectezi cu oceanul, cu un râu sau chiar și cu o fântână. Este vorba de acea apă care curge. Și sper să nu unii dintre voi să dați în derizoriu, să ziceți, păi mă duc la robinet și... Nu, e vorba de acea apă din natură. Știu că mulți dintre voi vă aflați în zone, în țară, de exemplu, unde este frig, este zăpadă și ideea care este că să luați contact în această săptămână, când se poate, cum se poate, cu acea apă care curge, să luați acea energie curgătoare în așa fel încât, cum să spun eu, propriile voastre energii să nu se oprească, să curgă lin, să se dezvolte, să anuleze acele blocaje. Acum, știu, paradoxal, sunteți poate unii dintre voi în acele zone, mai ales din România, care sunteți sărăcuții de voi fără apă, dacă nu mă înșel, undeva prin Curtea de Argeș și aici, ce să vă spun, poate aveți pe lângă voi, uite, chiar și la o biserică, la o mănăstire, unde de obicei există, și mai ales cei care vă aflați în zonele astea un pic de podiș, munte, cu siguranță sau erau troițe la un moment dat care aveau acea apă care venea din izvor. Nu știu, faceți o plimbare până acolo și luați un pic de apă și dacă vă umeziți un pic mâinile în ea și vă spălați un pic ochii, este ideal, ar fi în această săptămână să luați contact cu o apă care nu stă, o apă care curge în permanență. Bineînțeles că cei care se află lângă ocean, da, tocmai de aceea se pune și fântânile, da, fântânile care vin din izvoarele subterane. Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru săptămâna viitoare. Eu sper din suflet că aceste lecturi, aceste mesaje v-au ajutat, v-au adus ghidare, claritate și, de ce nu, poate o nouă viziune asupra vieții voastre sau asupra vieții în general. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până la o nouă lectură, nu uitați. Zburați înalt, suflete frumoase, și lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească cu fiecare pas din viața voastră.